În acest clip cred că o să vorbim doar despre ce am și de nervii pe care i-am acum. Nu știu de ce m-a complicat tot chestia asta. De fapt știu, de plictiseală și de lipsa de un hobby. De fapt ăsta e un hobby, dar nu contează. Deci, am luat apa pe Samp. Am pierdut tot, mă las de Samp, definitiv. M-am săturat să-mi bat capul cu un joc. Un joc care nu merită, care e vechi, care e relativ prost și multe, multe lucruri rele despre el mai pot fi spuse. Dar asta ar trebui să fie un gameplay cu World of Tanks. Și asta o să și fie. O să începem cu Alabala Portoca. La, ăsta a rămas. Cu ăsta? Păi nu cu ăsta, le iau pe ăsta. Deci, după cum am mai zis, am pierdut tot. Seria de Samp. Puteți să-i ziceți pa, la revedere. Stați 2 secunde. Sunetul dau mai încet pentru că vreau să mă aud. Apropo, peste vreo săptămână, două, trei sau mai mult, nu știu exact când, o să apară niște vloguri speciale pe canal, sper să am timp să le filmez. Ah, și da. N-am mai jucat jocul ăsta de mult pentru că am fost ocupat cu prostia aia de joc. Și am încercat să intru într-o facțiune să filmez viața de poliție sau ceva, dar da. Suntem oameni pe lumea asta așa de răi și așa de nesimțiți. Dar asta e altă poveste. O să mă duc eu la pentru că sunt plin de nervi, n-am chef de nimic. De fapt am chef, numai că nu știu ce să fac. Nu a ajutat nimeni mâncați aici gura. Sunt mort. Da, o să-l luăm pe celălalt. Nu știu cât timp o să filmez, nu știu când o să-l pun, nici nu prea mă mai interesează. Oricum, videoclipul ăsta e filmat în 1080 pe 60 de frame-uri. Filmat, nu randat. Nu o să-mi folosesc sponsorul, o să vedem dacă telefonul îmi rezistă. Mai mult de 10 minute nu filmez oricum. Vă zic sigur de pe acum. Nu știu, mi se pare o prostie că crești greu la început în YouTube. Și prin greu vreau să zic foarte greu, adică fac un abonat la o săptămână, cred. Sau 2, 3, sau niciunul câteodată. Ceea ce nu e bine deloc. Ca de obicei cu colegul meu am intrat deja în bătălie și nici nu s-a mai făcut countdown sau numărătoarea. Mergem cu melcul ăsta care de-abia merge și mă umple de nervi. Mișcă-te naibii mai repede. Sunt unii de pe OG Times care din câte știu se uită la mine. Și tot ce pot să vă spun e că să n-aveți încredere în nimeni. Nu neapărat pe Sam, dar dacă nu stați lângă cineva și nu aveți ceva în plus față de el sau nu știu. Beat me, son of a bitch. Penetration.
Ia, fratele meu, ia, ia și fă ce vrei, mâncați, ești gura ta de mort. Ești mort acum. Da, deci după cum se vede, nu știu unde să dau chestia asta, o dau aici. Am constant peste 30 de frame-uri, adică am peste 90, pentru că programul ăla consumă 60 de frame-uri. Dar nu prea mă interesează nici pe mine asta, mă doare. Come on, dude, fuck you. Lucasu, mătii și... Serios? Da, asta nu are nicio logică. Încă un match, nu știu cu tare, cu care tank. Să-mi lăsați în comentarii ce să fac în timpul liber, adică nu... M-am cam săturat de jocuri. Jocuri pe telefon nu sunt așa șmechere. Am un calculator care de-abia duce cu moduri GTA San Andreas în aproximativ 40-50 de frame-uri. Nu, cred că vreau să-l încerc și pe micuț. Sau să-l încerc și pe micuț. Micuțul e în bătălie. De ce luăm iar pe ăsta prima oară? Vreau să văd câți bani trebuie pentru un tank de tier 6. Da, mai am de muncit. Ne-au bătut. Deci, hai să uităm la micuț cât ne trebuie. Câți bani, în primul rând, că experiență. Da. Foarte frumos. Sper să nu se audă când mișc eu telefonul pe aici, pentru că el a încărcat și se întâmplă multe chestii. Apropo, să-mi recomandați filme în comentarii. De fapt, știu că doar vreo 5% din toți abonații mei se uită măcar la jumătate din videoclipuri. Că scrie la YouTube, până la... Nu știu cum se numește, sincer. Analyzer, așa, YouTube Analyzer, ceva de genul. Că toate videoclipurile au o medie de vizionare de un minut. Un minut! Deci, lumea se uită doar ca să se pună vizionarea și decât să nu se uite deloc, îi mulțumesc și pentru asta. Da, na, dacă ești la început, lumea nu te vrea, nu te urmărește, se... puncte puncte pe tine și bla bla bla. Ce nervi am. Uite un Lucas. M-am săturat de tancurile astea, m-am săturat. După cum ziceam, m-am săturat. Și nu știu dacă mai filmez în engleză. Am văzut că celor din Polonia și din Franța le-a plăcut. Dar totuși, frate. Unul acolo, unul dincolo, capture the base, capture pe... Stau cu M3. Mă, hai să mergem după T46. Dacă ați ști cât de calm e telefonul, poți să prăjești ouă pe el. Poți să faci ouă ochi. Sau poți să faci mămăligă. Really, acum. Ce naiba e în regulă cu el? Ești mort. Ți-am zis că ești mort. Eu nu mor, nu cum mă lau tu pe mine cu the track is damage sau nu știu ce. Ce tank e ăla? Proșii stau aici. Nici nu... A, uite, acum știu cine mă lovește. Hai de bătos pe mine! Huuu!
Uf! Deci am ajuns și la al 10-lea minut. Nu mai zic, sper că v-a plăcut pentru că nu prea mă mai interesează. De fapt, mă interesează. Dar, după cum am zis, vreau mai multe comentarii. Vreau să numesc canalul ăsta Forța Comentariilor. De fapt, nu vreau. Dar nu știu ce să mai vorbesc. Așa că nu am niciun outro. Nu o să editez cu nimic. Postat pur și simplu. Pa, la revedere. Tot ce pot să zic e că nu merită să ai încredere în cineva dacă nu-l cunoști. Sau dacă nu stai aproape de el. Sau dacă chiar nu ai o garanție față de omul respectiv. Ceva scris, ceva semnat, ceva verbal înregistrat. Sunt foarte multe metode. Numai că m-am bazat doar pe cap, pentru că n-am mai luat nicio țeapă de asta așa mare până acum, poate foarte mici, una singură. Deci, da. Nu merită, fraților, nu merită. Ori vă lăsați, ori de fapt faceți ce credeți voi, e viața voastră, eu nu mă bag în viața voastră. Dar când l-am văzut pe omul ăla că vorbea exact cum îmi place mie să vorbesc. Adică era politicos, chiar mi se părea că vrea să ajute, dar vrea să ajute puncte, că nu vrea să ajute deloc, vrea doar banii. Așa sunt majoritatea oamenilor. Adică peste, cât să zic, nu știu. De fapt nu știu, chiar nu știu, nu m-am uitat pe net, n-am căutat sondaje. E un român acolo, eu am fost băguitorul, sper că v-a plăcut. Sper să-mi dați sfaturi de ce să fac în vacanța asta, în afară să călătoresc, pentru că o să fie și asta, dar nu acum. Noi ne auzim, cred că peste câteva săptămâni, sau s-ar putea să mai postez zilnic ceva timp. Nu știu. Pa, pa!